Transmitem în direct de la Ciglentir, unde domnul Tibanu a ieșit la un mic și o bere. Domnul Tibanu, ce faceți? Cum e micu? Berea e rece? Ce ziceți? Vă rog frumos să nu vorbiți obscen în fața camerei, că nu e frumos. Și ce ne iau? Am omurit Radu Filip, dar sunt alții. Să nu-și pula, da. Vei? Domnul Tibanu. Cameramanul nu servește. Din păcate, Paștanu și Bibanu nu sunt cu noi, dar avem colegi noi, domnul Dospău, și Paul. Domnul Cristi, îl știți, cel cu accidentul. Uitați-vă bine la el, să știți. N-are femeie, liber de femeie. Uitați cum mâncă micu. Timișorana între picioare, nu știu ce face cu ea, probabil o încălzește. Domnul Tibanu, vreau să ne spuneți cum s-a prăjit mici ăștia, cum ați făcut să fie așa zemoși. E-mi pulă că te-ai prăjit, nu eu. La următorul treci. Avem încă un coleg, un fost coleg de liceu, domnul Cristi, de la Odorhei, cel cu Loganul, știți, Cilu. Ce faceți, domnul? Ce asculti acolo? Cum tai brișca? O scobitoare, că mi-a rămas între zi. Băi, nesimțiți-o, domnul Tibanu, ce n-ați adus o scobitoare aici? My mistake. My mistake. Go away. Ok, dar acum ce mâncați? Data trecută ne-ați arătat cum se mănâncă șnițelul, început de acasă, acum ce mâncați? Hai să vedem. Deci, o bucățică de brânză, sau de caș, o bucățică de oaie, aveți ceva cartofi uscați, prăjitați, să conducă pe față. așa, o bucățică de ceapă, deci să știți, ceapă foarte sănătoasă, slăninuță, ce mai aveți? Bericica cu Loganul. Domnul Paul, dumneavoastră ce ne spuneți? Ok. Cu femeile cum stați? Stică. Stică ceva? Stică. PPC-ul, ha? Domnul Tibanu, un pește când mergem? Ăsta care o bolă grea, stică. Să uităm la pește? V-ați găsit sculele? Da, nu. Nu? Sunt căutare acum. Ești în căutare? Da. Și la ce o să mergem? La Biban? La carazi de apă dulce. Carazi de apă dulce? Da. Și păstrăvi sărată. De apă sărată. De apă sărată. O să mergem și e rău căutăm ceva între Clean și Biban. Este o tehnologie nouă care s-a multiplicat acum și... Da. Și la ce moment dați? Brânză uscată este foarte bună. Brânză uscată, da. La râmă moartă? Nu, la râmă nu mai merge, că peștele s-a oprit. Luați un mic, domnul Bibanu, de la mine. Nu mai mulțumesc frumos, un mic, așa, da, așa, domnul Bibanu, uitați, așa. Un Bibanu, o țigară, da. O țigară. Vă rog frumos să nu fumați, că nu pot să cenzurez. Direct vreau să fac o declarație. Nu să vezi. Pentru cine? E doar de Râma. De Râma, de Bibanu. De colegul meu, de Bibanu. De Bibanu, de Râma a zis și Bibanu. Da, și de Vastanu. Vastanu dă-l în pula mea. Așa. Nici da de Râma mi-i dor, să știi. Salut de Râma, te salut. Și... Ce o să-ți dau? Un pitic. Hai și tu la un mic data viitoare. Așa. Nu vreau să vin acum. Dedicați ceva, că suntem în direct acum? Unui Ian fără reparații. Ian fără reparații, dumneavoastră o dedicație ceva? Sănătate. Pentru cine? Pentru toată lumea. Toată lumea. Bere să fie. Mașina mai față. Uitați-l și pe Gatsby, cum trage la măseluță. Mașina mai față. Gatsby, cel cu părul, știți voi cum? Să știe, e cunoscut. Să vede. Încearcă să câștige Loganul cu Timișoreana, AMCV-ul. Ați reușit să faceți scobitoarea aia, domnul Cristi? Da? Da, e bine brișca? Da, e. Ok. Acolo avem o sticlă de apă, lada frigorifică cu bere. Nu vă deschidem că nu vrem să vedeți câtă bere avem. Acolo lada să filmați, rog frumos, domnul cameraman. Uitați acolo și lada de Ursus cu Timișoreana. Acolo mașinile noastre, una neagră, una roșie și una albă. Care cu ei? Să spun așa simetrice. Aia albă, mașina Tibanului. Mulțumesc. Nu trebuia să vă deranjați. Trebuia să vâteați după ceapica lui, că e albă și mașina e tot albă. Normal. 13.000 de euro am dat pe aia, să știe lumea. 13.000 de euro? Da. Dotări ai? O trebuie să vie Gatsby să-mi distrugă la mine
Mai tare, domnul! Reportaj. Deschide ușile. Bă, Gatsby! Gatsby! Dă un pic mai încet, că nu se aude aici. Dă un pic mai încet. Ce fumați, domnul? Să n-aveți emoții, data trecută ați avut emoții când ați aprins sigara și ați scăpat-o din gură. Winston. Winston Churchill. Da, frumos, domnează graf, sănătate. Nu de-aia cu impotență. Dar ăștia nu, din potența nu le cumpără dacă mă chem. Da? Fumatul blochează circulația sângelui în artere, provoacă infarct miocardic și accident vascular cerebral. Nu te tem că nu o să-ți mai Nu, circule deci sângele dacă în nu pulă. provoacă impotență e foarte bun, înțelegi? Dacă spui aici că oprește circulația sângelui, sau nu nici în pulă nu mai vine sânge. Cu ustensilele să stăm bine, că nu contează, TV. Da? Da. Deci arătați-ne și noi cum s-a prins sigara. De la mici, dar pula, că te roșii la față. Arată unii Foarte bună și sănătoasă. Ce spuneți aici, domnul? Aici. Am încercat să salvez o veveriță din copac, era pe moarte și am scos-o de acolo, dar normal. Da. Și m-am mai lovit într-un loc, nu mai știu unde, uite aici, m-am lovit foarte... V-ați bătut cu țigani. Da, aici m-am bătut, că nu, am bătut pentru teritoriu. Pentru teritoriu. Da, foarte greu. Ai marcat teritoriul cu pipi? El a marcat cu pipi? puțin pipi în 3 locuri, Da. am format un triunghi equilateral, Da. formă piramidă, Da. și după care nu mai am voie să intri în triunghiul, deci noi ne-am numit ăsta de aici triunghiul Bermudelor. Înțelegi? După mine. Da. Totul serviciul mic, uitați, avem aici mici, Nu mai mulțumesc. foarte gustoși. Dar nu mai se poate, înțelegi? Avem caș, Berea nu se vericică, dacă berea pui nu-i bună. ce să știa, cartofi lăjiți, o ceapă, niște cubulețe, De asta filmăm și o domnișoară. ketchup dulce, Hai, un striptease în direct acum. Dacă se poate. Domnișoara Pintea, vă rog frumos. Se pare că e mai are rușinoasă emoții, are astăzi. emoții astăzi. Are emoții, e prima dată când apare în fața camerei. Trebuie să obișnuiască. Aici avem muștărel, ketchup. Ce marghe să faci. Pune-o la umbră. Dar de ce fumați, domnul? Știți că îi dăunează grav sănătății? N-am știut. Alcoolul și totul, nu uitați. Uitați un tânăr la vreo 20, 22, 20 de ani, care mai are de trăit vreo 15 ani. 5 ani. Mai bine spus. Uitați-vă la țibanul săracul, care mai mult de 5 ani nu-i dăm. Slăbuți deja s-au scăpat Să uitați cum se uscă, uitați-vă la el. Ca și nici micul ăsta. 2, 3, 4, Ce-ai acolo? 6, 7, 8. Păr. Ai fire? Am fire de păr. Atâtea fire ai numai, atâtea floci ai numai. Deci nu crescut, mă, mai mult Hai, nu mă crescut jos ca răi, fi. Da, în barbă, n-ai floci. Încă nu în barbă. Să Bă, pula am cu mai... mine. Vă scuzați, am mai mult. I-a arătat? Volei cu mine. Adică știi juca volei, nu să mai ne Dar vă rog frumos, hai. Uitați, se pare că și-a căpătat cărarea, domnișoara. Nu puteți, dar de ce nu puteți? Domnișoara Pintea, zici să fie mai jos. Hai, dați mai jos un pic, în fața camerei. O bucă ceva? Așa. Ai, Dumnezeu cu mila. Asta e mașina mea. Asta e berea lui Tibanu. Cu Tibanul la mic. Cu Tibanul la grătar. Am gretat, mă pulă. Dar totuși, dacă ați venit aici, de ce n-ați făcut și dumneavoastră un mic, ceva, să prăjiți aici, ceva, numai stați și v-ați uitat? Păi cum n-am ajutat acolo cu apă, mă? Da, aveți dreptate, să dăm și lemne, da, scuzați-mă, și Am fost bolovani, pe să pădure, duc. m-am ferit gelut și în pula mea și tu faci figuri aici. Dar de ce vorbești urât? Păi da, aveți voi acolo de pus bipuri, nu? La vulgarități, N-avem. nu? Că o omorât la lui Filip și nu mai punem bipuri. Nu mai puneți bipuri. Nu. Păi, nu. Mă scuzați atunci, nu o să mai vorbesc vulgar.